Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am un video de tipul ce am mâncat azi, la cererea publicului care mi-a solicitat acest lucru foarte des în ultima vreme. Nu am înțeles exact de ce aceste videouri au așa un mare succes, dar cum curiozitatea ne roade pe toți, de ce nu? Așadar, dacă vreți să vedeți ce am mâncat eu azi, de dimineața și până seara, într-o zi obișnuită de sâmbătă, vă invit cu drag să urmăriți în continuare. După cum se vede, m-am trezit înainte de răsăritul soarelui, pentru că pisica mea nu știe că azi e sâmbătă și mi-a dat deșteptarea ca în oricare altă zi a săptămânii. În fiecare dimineață, la 5:30, sare la mine în pat și începe să îmi dea cu lăbuța prin păr. Uneori mă enervează când sunt foarte obosită, dar de cele mai multe ori nu și cred că posesorii de animăluțe de companie înțeleg exact ce vreau eu să spun. Drept urmare, am respectat rutina și am dat și astăzi micul dejun la ora la care este ea obișnuită. Abia după ce am văzut-o pe ea fericită, mulțumită și sătulă, a venit și rândul meu și ca în fiecare dimineață mi-am pus la filtru o cafea, 3 lingurițe de cafea îmi pun, 3 lingurițe cu vârf. Cafeaua o beau neagră, simplă, fără lapte, îmi pun totuși o jumătate de linguriță de zahăr și de obicei mă întorc cu cana înapoi în pat, să-mi beau cafeaua în pat. Astăzi însă, fiind destul de stresată cu știrile astea cu coronavirusul, m-am dus la televizor să văd ce noutăți mai aflu și ce știri se mai dau pe TV. Noutățile fiind destul de proaste, parcă nici n-am mai avut chef de mic dejun și m-am dus doar pe la ora 10 la Panemar, Panemar fiind un lanț de patiserii. M-am dus să iau o pâine cu semințe, pe care o iau în fiecare sâmbătă, și ceva să mănânc. De obicei iau sau cuib cu nucă sau strudel cu mere, între astea două oscilez, dar toate produsele lor sunt absolut delicioase. Și să vă arăt micile mele cumpărături de la Panemar, cuibul cu nucă pentru micul dejun și pâinea cu semințe de care vă spuneam că o cumpăr cel puțin o dată pe săptămână. O feliază acolo pe loc și are un gust foarte pregnant de semințe de floarea soarelui. Mie îmi place foarte mult, este o pâine așa mai grea, dar merge foarte bine cu unt. O să transfer feliile de pâine într-o pungă de nailon, pentru că dacă le las în punga de hârtie, se usucă foarte tare. Și cuibul se păstrează foarte bine în pungă de plastic, însă de data asta nu a fost nevoie, pentru că pur și simplu l-am devorat. Pentru prânz am o salată coleslaw, dar înainte de toate vreau să vă arăt capacul acesta de silicon pe care l-am cumpărat de la Lidl și de care sunt super mega încântată. A fost într-un set de 2 capace, foarte ieftin a fost, nu mai țin minte, 11 lei, parcă 2 capace, și etanșează perfect. Cu siguranță la Lidl nu o să mai găsiți pentru că a fost o ofertă limitată, dar am văzut că și Ikea are ceva similar. Dacă așezați capacul pe un vas de sticlă sau de ceramică și apăsați puțin, se creează efectul acela de vid și etanșează atât de bine încât pur și simplu puteți să ridicați vasul cu capac cu tot, fără să se desprindă deloc. Dar să vă arăt și ce am mâncat la prânz. Am avut o friptură de porc, din care mi-am pus câteva bucățele,
Friptura o fac foarte simplu, doar cu sare și piper și pot să o mănânc și rece și caldă, depinde cum am chef. Și lângă friptura am avut salată coleslaw pe care o făcusem cu o zi înainte. Este o salată care se face foarte simplu și foarte rapid. Am filmat un video cu această rețetă și o să vă las în dreapta imaginii link către acel video. Este o salată care merge foarte bine cu fripturi așa mai grase, cum este friptura de porc. În astfel de pungi păstrez eu pâinea ca să nu se usuce și pentru că se închid ermetic, nici nu mucegăiește pâinea sau, mă rog, dacă acest lucru se întâmplă, se întâmplă extrem de rar. Și acesta este prânzul meu, nu este foarte voluminos, însă este destul de bogat în calorii. Este foarte potrivit în zilele de vară pentru că salata este rece, este de la frigider și chiar dacă friptura este caldă, se creează cumva un echilibru între cele două și masa nu este foarte grea, nu este foarte copioasă, nu te simți umflat după ce iei un astfel de prânz. Și, bineînțeles, cel puțin pentru mine, nelipsită apă minerală cu lămâie. Iar pentru că e vară, ce desert poate fi mai potrivit decât niște pepene dulce, tocmai scos de la frigider? Pepenele roșu și cireșele sunt fructele mele preferate și cred că aș putea să mănânc cantități nelimitate din amândouă. Sunt zile, cum a fost această zi de sâmbătă, în care am avut chef de gătit și m-am apucat să fac un risotto cu somon. Am mâncat acest fel de mâncare la o terasă în Constanța, la Reina, în luna iunie când am fost cu Cristina și mi-a plăcut atât de mult, încât am zis că neapărat trebuie să încerc să fac și eu acasă. Am pus așadar o ceapă tăiată mărunt la călit, și restul indicațiilor le-am luat de pe YouTube, de unde m-am inspirat, că nu știam să fac această rețetă altfel. Apoi, după ce ceapa a căpătat o culoare aurie, am adăugat orezul pe care nu l-am spălat în prealabil, tocmai pentru ca mâncarea să capete o consistență cremoasă. Orezul se prăjește amestecând puțin, până devine transparent sticlos, iar apoi se adaugă vin, se stinge cu vin. Eu am cumpărat acest vin alb sec, o sticluță mică de 250 ml, pe care l-am adăugat atunci când orezul a devenit, așa cum spuneam, un pic transparent. Și se lasă să fiarbă până se evaporă tot alcoolul, dar vreau să vă spun că în timpul acesta, în toată bucătăria, miroase ca la bodegă. Orezul se fierbe în continuare, adăugând treptat și nu deodată supă de legume. Eu am făcut supă dintr-un cubuleț din acela de concentrat. Și pentru că ceea ce am mâncat eu la Constanța se numea risotto cu dovlecel și somon, am adăugat și un dovlecel pe care, după ce l-am curățat de coajă, l-am tăiat în cubulețe foarte mici și le-am adăugat în orez spre sfârșit pentru că dovlecelul fierbe mult mai repede decât orezul și nu vroiam să se piardă printre boabele de orez. Vroiam să se vadă așa un pic și să rămână cumva al dente. În rețetele pe care le-am găsit pe internet scria că pentru risotto se folosește un orez cu bobul rotund pentru că are o cantitate mai mare de amidon și dă o textură mai cremoasă mâncării. Eu însă am folosit orezul pe care îl aveam, un orez obișnuit cu bobul destul de lunguieț. Tot procesul de preparare a acestei mâncări durează cam 20 de minute, deci 20 de minute are nevoie orezul să fiarbă, adăugând treptat supa,
iar dovlecelul l-am adăugat cam la jumătatea timpului. Deci după 10 minute am adăugat și dovlecelul și a fost perfect așa. Pentru orice risotto este nevoie de parmezan, iar pentru risotto cu somon, desigur avem nevoie de somon. Un pachet de 100 de grame, eu zic că este suficient pentru 3 porții medii și deasupra se presară un pic de pătrunjel verde tăiat mărunt. Lămâie absolut necesar, însă asta se adaugă doar la sfârșit. Orezul și dovlecelul fierbeau pe aragaz, am tăiat somonul bucățele destul de mărunte și am pregătit pătrunjelul care va veni presărat deasupra, nu doar pentru decor, ci și pentru aroma pe care o dă. Mie cel puțin pătrunjelul îmi place foarte mult. Când orezul este fiert, deci după aproximativ 20 de minute, dar mai gustați și voi, se adaugă parmezanul, se amestecă un pic, iar apoi adăugăm și somonul, pe care îl lăsăm să se prăjească un pic, aș spune, doar atât cât să se întrepătrundă toate gusturile. Și cam asta e tot. În 25 de minute este gata o cină delicioasă. Pătrunjel punem doar în farfurie atunci când servim mâncarea, iar lămâie de asemenea. Fiecare își pune după propriul gust. Mie îmi place cu multă lămâie și cu mult pătrunjel. Cam asta a fost tot ce am mâncat. În schimb, seara la televizor am mai băut o sangria. Am luat băutura asta din Kaufland, însă nu este cea mai bună sangria pe care am băut-o eu vreodată. Și ca să îi aduc totuși niște îmbunătățiri, am stors în ea o jumătate, de fapt nu o jumătate, că am pus o mandarină întreagă. Bineînțeles că am adăugat multe cuburi de gheață, pentru că sangria este o băutură care așa se bea foarte rece. Acesta a fost filmulețul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Sper că v-am inspirat. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!